Cine câștigă? Cum să nu, dar am uitat să vă zic. Asta e o chestie pe care chiar am vrut să o menționez pentru ca acest video să fie exclusiv și să dea toată lumea click și o să pun și un clickbait în titlu și o să zic câștigă, anunțăm cine câștigă asta. Voi chiar aveți impresia că noi ne avem un contract care ne împiedică să spunem lucruri de genul ăsta? Nu mă zic. Uitați-vă la emisiune și veți vedea. Care e echipa ta preferată? Îmi place foarte mult Ștefania și Spic și Fodor cu Bontea. Vă era dor de casă? Evident că ne era dor de casă, doar că nu prea apucam să ne fie dor, adică în ideea în care ne puneam în pat și aveam 10 minute înainte să adormim, 10 minute, un sfert de oră, în care aveai timp să te gândești, mi-e dor de casă, mi-e dor de presiunea de la duș. Lasă familia, lasă. Presiunea de la duș. Sau dușul, sau toaleta, inexistente de multe ori în Filipine. Cum a fost să ignorați cameramanul pe timpul filmărilor? O întrebare foarte interesantă. Da, am mai întâlnit-o în toate Q&A-urile astea pe care le-am făcut de la Matthew. A fost destul de greu să ne obișnuim cu asta, mai ales în primele etape în care trebuia să ne vedem de misiuni, să alergăm de colo-colo, să facem ce aveam de făcut, dar în același timp trebuia să fim atente ca tot timpul să fim cu fața la cameră, să nu fim cu spatele, pentru că imaginile în care eram cu spatele au prea puțină valoare de multe ori ca să fie difuzate. Ori noi tot timpul și în momentul în care ajungeai la geam și să zicem că ăsta e geamul mașinii, da? Sta așa mașina și noi mergeam așa și ne băgam și cameramanul era în spatele nostru și noi ați văzut cum eram, ca țesoasele ninja cu două ghiozdane în spate și nu mai vedea nimic de noi. Ori trebuia să ne dăm noi ori așa și el să prindă așa, ori invers și să prindă pe diagonala asta la altă, ori cumva printre noi, adică să ne vadă și ideal ar fi să fim împreună. Un lucru pe care, din nou, nu l-am înțeles primele etape. Eram alandal, așa, trilul, păcărări. Trebuia să fim tot timpul împreună. Nu exista că una face autostopul, cealaltă citește de pe plic sau încearcă să vorbească cu nu știu cine de direcție sau așa. Toate lucrurile trebuiau să fie făcute împreună. Dacă una merge acolo, merge și cealaltă acolo. Și asta a fost una dintre regulile care erau așa, hai de capul meu. Deci tot timpul trebuie să fim împreună. Deci dacă, cum a fost treaba cu strugurii, de exemplu, de trebuia să zdrobim strugurii. Trebuia să mergem împreună în vie, nu puteam să merg eu singură să las pe Carmen în Lighean și eu să fug să iau struguri și să vin înapoi. Nu. Și ea trebuia să se încalțe, că era desculță pe struguri și totuși să-și ia Adidas și ca să poată să meargă pe pământ și prin crengi și pe acolo ca să ajungem în vie. Deci, astea au fost mici momente care mi se părea că pierdem vreme, dar asta este experiența Express și asta înseamnă. În rest, la un moment dat ajungi să nu te mai gândești neapărat la asta, adică sunt niște semne care ți se fac de multe ori din spate, ajungi să comunici foarte ușor din priviri sau o chestie de genul ăsta, mergeți mai încolo, haideți mai încoace, chestia asta însemna împreună, sau când eram chiar vrea, știi, se striga împreună, am zis împreună. Deci da, sunt variante și variante, dar de multe ori era o chestie foarte subtilă în care ni se spunea puțin mai încolo sau ceva nu-i bine sau așa mai departe. Dintr-o regulă de genul ăsta, cameramanul tot timpul trebuia să intre în mașină înaintea noastră ca să poată să filmeze cum intrăm în mașină, trebuia să iasă primul din mașină și să-și regleze balansul de alb și după asta noi să ieșim din mașină. Sunt aici tot felul de reguli care țin cumva de partea de producție și de filmare. Off topic, vă iubesc, să știți că vă admir foarte tare. Mulțumim! That's so nice, really. Când voi găseați cazare, cameramanul trebuia să... Nu mă sunați că am treabă. Când voi găseați cazare, cameramanul trebuia să își caute singur, cum era posibil în Taiwan. Cameramanul, reporterul și toată echipa pe care am menționat-o mai devreme își aveau un fel de diurnă pentru cazare și își găseau cazare într-un loc pe cât posibil apropiat de locul în care dormeam noi, ca să nu aibă foarte mult de călătorit. Nici când voi trebuie să vă gândiți că ei erau cu noi, se trezeau deodată cu noi, ca să ajungă la noi, că de multe ori făceau și câte o oră pe drum, ca să ajungă unde eram noi să ne apucăm de filmări, după care seara, după ce terminam cu interviurile, noi aveam... Voi vă gândiți că noi eram, de exemplu, aici, într-un pat random undeva, am făcut interviurile, am și mâncat cina, a fost și filmată cina, tot e ok, s-a filmat tot, it's a wrap, jos la valierele, puteți să vă puneți la somn. Noi
în 10 minute, ca la armată, demachiere, așa ceva, n-ai văzut Valvârtej, pijamale și în pat. Și pregăti pe dimineața ținută sau ce mai era, două povești, noapte bună. Dar ei aveau de multe ori de mers, o oră, 40 de minute, jumătate de oră, depinde de la caz la caz, la o cazare. Cazarea pentru ei se căuta în fiecare seară, în funcție de ceea ce găseau. Și mai găseau o pensiune, un hotel, un ceva în preajmă. Nu-și căutau singuri cazare așa la modul... LPAU, translatorul, care era tot timpul un localnic de acolo, care știa foarte bine engleză, le făcea rost de această cazare, la modul căuta pe Booking și așa mai departe și ducea până acolo. Vă dați seama că șoferul și LPAU erau practic localnici, că altfel n-aveai cum să te înțelegi. Oricum ne-am înțeles deloc pe acolo, deci n-ai cum. Cameramanii aveau mâncarea lor sau mâncau la fel ca voi? Epa, aici deja e altă dilemă. Da, aveau mâncarea lor, de multe ori aveau și pe set organizat un fel de catering, nu știu ce Dumnezeu, cortulețe din astea unde mâncau. N-aveau treabă cu noi. Aveau sandwich-uri, aveau cafea, aveau cola, aveau de toate. Noi n-aveam nimic. Da, aveau mâncarea lor. Câte amulete ați avut câștigate până la finalul concursului? Am avut o amuletă câștigată, cea de la scufundări. A jucat Carmen cu o amuletă cu Ristei, pe care a câștigat-o de fapt Ada Colia, și am mai jucat noi prima amuletă din concurs, chiar prima din primul episod, sau al doilea, nu știu cum s-au difuzat, unde n-am câștigat. Au câștigat abagii la secunde, efectiv. Ce nervi am când mă gândesc. Nervi, mă rog, Alina nervi. Așa. Care echipe pot spune că ați format cea mai strânsă legătură? Cel mai des, după concurs, am comunicat cu Spic și Ștefania, poate și pentru aceste episoade de YouTube și așa mai departe, dar cu ei am vorbit cel mai des, chiar am fost și la ei acasă să ne uităm la un episod din Asia Express. Ne sunt foarte dragi, sunt foarte de treabă, ne place foarte mult de ei și flow-ul lor și tot. Oameni foarte faini. Și cu Ada și Cătă cumva am mai vorbit. Noi vorbim cu toții pe grup oricum. Am fost la ziua lui Ada, ziua Adei, a fost în București, acum s-a ținut o petrecere. Chestii de genul ăsta. În rest vorbim cumva pe Instagram și așa. Cu Spic și Ștefania am vorbit mai mult, am ținut legătura mai mult, ca să spun așa. Aș vrea să știu foarte mult unde dormeau operatorii peste noapte. Pupici și sunteți superbe amândouă. Am răspuns deja la această întrebare și aș vrea să știu dacă aveați voie să cereți localnicilor foaie și pix care să vă scrie. De exemplu, în chineză nu. A fost exclus, n-am avut voie să păstrăm nici măcar, adică evident că nici măcar, n-am avut voie să păstrăm astea, chestiile alea de carton ce erau cu scrisurile alea în chineză care ziceau dacă pot să dorm la dumneavoastră acasă în seara asta, am nevoie la toaletă, nu am bani, mi-e foame, n-am mâncare și așa. Și nu aveam voie să avem nimic scris în chineză, nu destinație la modul să stai ca la ocazie la marginea orașului cu ăsta și să zici vreau să ajung în Guangzhou, nu știu, habar n-am, am zis și eu un oraș care ești măcar din Taiwan. Nu, exclus. N-am avut voie cu pix și chestii de genul ăsta și la multe dintre probe, inclusiv la alea cu caligrafia, asta a fost fanul, să tot fugim, să căutăm, să... N-am nimic, promit. Am stat pe terasă seara. În primul rând vreau să vă felicit pentru tot parcursul vostru în concurs. Mulțumim. Aș urma după aia întrebarea cu localnicii și pixul și foaia. Am înțeles. Sunt puțin mixed up întrebările. Să vă închipuiți că sunt la, cred că, un sfert din aceste întrebări. S-ar și tare putea să împărțim video ăsta în mai multe părți. Hai să vedem mai departe. Aveați voie să vă aduceți câte lucruri vreați? Putem să ne luăm tot ce vrem cu noi, mai puțin telefon, bani, al doilea telefon sau știu eu ce chestii de genul ăsta, monede ascunse, nu știu, tot felul de... Nu știu, cam astea erau chestiile, știi? N-aveai voie să ai la tine tehnologie și treaba asta. În rest, ce Dumnezeu, că n-aveai nimic nevoie de mare lucru. Până la urmă, aveai obiectele de igienă personală, aveai câteva medicamente, fiecare are medicamentele lui pe care le ia și așa mai departe. Și hainele. Cât de greu a fost să-i convingeți pe oameni să vă ia cu mașina? Ați văzut, în Taiwan era să murim cu nervii, să facem cu nervii pe loc. Nu. Foarte greu. La modul nu înțeleg Google. Nu înțeleg nimic. Deci nu tu, yes, no, sunny side up, nimic. Can you... Nu, îmi cer scuze, dar chiar la halul ăsta au fost în Taiwan. Greu rău de tăfățică. Care a fost cea mai importantă lecție învățată pe parcursul emisiunii? Că putem face orice, că nimic nu ne stă în cale, că toate lucrurile sunt posibile atunci când ai
ambiție și perseverență și stai silința. Dar acum asta cu ultima a fost o chestie pe care am învățat-o în general și din viață, dar din concurs, da, cam astea au fost principalele lucruri. Totul este posibil, trebuie doar să vrei și sunt foarte multe limite pe care poți să ți le întregi, dar în viața de zi cu zi, de cele mai multe ori nu ai șansa să treci prin astfel de momente și noi am avut șansa asta acolo în Asia Express. Ați intrat iar în competiție după eliminare? Dacă nu, nu mă mai uit. Deci, asta cu nu mă mai uit la emisiune e cea mai mare porcărie. În primul rând, trebuie să vă uitați la emisiune pentru că ăsta este finalul, ăsta este momentul pe care îl așteptăm cu toții. Mai sunt câteva săptămâni și se încheie al 3-lea sezon Asia Express. Trebuie să ne uităm cu toții. Eu, sincer, atât de curioasă să văd ce se întâmplă duminica asta. Cine intră la ultima șansă? Încotro se duce competiția? Cum o să evolueze situația? Pentru că abia acum lucrurile devin interesante. În momentul în care suntem în semifinală, nu mai au cum franți să se voteze între ei, că sunt prea puțini. Nu știu ce să vă mai zic mai mult de atât. Trebuie să vă uitați neapărat la emisiune. Nu pot să vă spun, ați intrat în competiție după eliminare. Astea sunt niște chestii pe care oricum n-am cum să le spun pe cameră în momentul de față și nu ține de faptul că am intrat noi sau n-am intrat în competiție. Vă invit doar să intrați și să vedeți show-ul, pentru că este ceea ce este. Un show TV, o bucățică de entertainment, un moment foarte fain de care putem profita, o bucurie în momentele astea de stat acasă, o pauză de la tot ceea ce înseamnă știri cu COVID și toate chestiile pe care, lucrurile pe care le auzim zi de zi până la urmă la știri și așa mai departe. Și e un show foarte tare. Și eu ieși afară, nu. Deci de-abia aștept să văd ce se întâmplă. Cine este și ce se întâmplă. Priviți și veți vedea. Ați avut serii care se plecați de la cazare ca să vedeți cu alte echipe cazate de apropiere? Nu. Exclus așa ceva. În primul rând că n-aveai chef de așa ceva pentru că îți era somn și vrei să te duci la somn și să-ți vezi de treaba ta. Singura întâmplare de genul ăsta, ca să spun așa, a fost în momentul în care am ajuns la amuleta cu surf. Am ajuns noi, Abagiu imediat după noi la câteva secunde și imediat după iarăși la câteva secunde Spic cu Ștefania. Când a fost cursa aia, raliul ăla, care a fost într-adevăr o cursă nebună, deci că era Formula 1 în Asia Express. Aia a fost seara în care ei s-au cazat undeva în apropiere, nu știu, au găsit o casă undeva acolo pe mal, pe malul mării, oceanului, ce Dumnezeu era, dar au venit până acolo, la noi, la surferi. Atât. Am băut niște shot-uri, a fost o seară care a părut total desprinsă din peisajul de Asia Express, sinceră să fiu, cum au fost toate serile de imunitate, pentru că ieșai din nebunia și frenezia jocului și intrai așa într-un, wow, ce frumos e să fii turist aici în Filipine sau în Taiwan sau oriunde fi, știi? Adică, vedeai locul ăla cu alți ochi, practic. Ne spuneți despre momentele care nu au reușit să apară pe TV. Cred că aici ar trebui să reiau episoadele ca să-mi dau seama. Vă dați seama că după lansarea emisiunii, deci emisiunea s-a lansat la 4 luni după ce noi ne-am întors din Asia, efectiv nu mai țin minte ce s-a întâmplat. La multe emisiuni m-am uitat de genul, și de aici am mers acolo și am avut proba aia și da, acum mi-amintesc. Pentru că n-ai cum să ții minte lucrurile astea. Dar sunt anumite momente care nu au fost date. Bine, nouă ni se par că probabil că nu au fost așa de funny sau nu știu. De exemplu, n-a fost dată la un moment dat sunt unele cazări care nu sunt date pentru că, în mod evident, nu ai cum să dai, mai ales când suntem 18 oameni, gen 9 echipe, 9 seri de cazare cu tot ce se întâmplă. Noi filmăm peste o oră jumate la fiecare cină. Nu ai cum să dai tot. Asta e clar că am stat numai pe Asia Express și numai pe post. Dar a fost, de exemplu, o seară în care am dormit. Am găsit destul de greu cazare. Asta nu s-a văzut. Am văzut numai Carmen cum scutura niște gratii la o casă. Nu vreau să mă milogez, de ce nu mă ascultă lumea? După care noi ne-am pus undeva pe trotuar. Eu mi-am luat o bere din banii de la Gina. Era o bere super mare, zicea Red Horse, e o bere din Filipine. Cred că avea 750 ml sau ceva de genul. M-am pus pe o bordură. Noi încercasem deja la 1, 2, 3, vreo 4 case, inclusiv aia cu Where's the Chicken, Show Me the Chicken. Și efectiv eram puțin așa descumpănite. Era tot în începuturile înregistrării acestei emisiuni și ne-am supărat, în fine, ne-am bosunflat. Și ne-am pus pe bordură, eram lângă un salon, vai de mama lui, de manicură, pedicură de stat din sat, unde era un chioșc. Imaginați-vă chioșcurile astea de la bunici, care efectiv găsești tot ce vrei tu la plic.
ciocolată la plic Finetti, brânză de întins pe pâine la plic, șampon, nu știu ce mai este la plic, tot ce vrei la plic, țigări la fir, bere la sticlă, îți desfac, bei. Na, ne-am luat o bere și ne-am pus în cur pe marginea drumului, pe un soi de bordură și ne uitam așa în dreapta la un moment dat, în stânga de fapt, acum că mi-amintesc cum stăteam, și ne uitam așa în stânga și nu mă văd așa în iarbă. Am zis, nu, sau oricum nu o să găsim cazare, că durează nu știu cât, că nu, ne plângeam noi pe acolo. Momentele astea au fost filmate și era un cocoș la un dat acolo la 2-3 metri, ne-a dar frumos, frate, deci la modul sclipitor, așa, zici, că era dat cu lenor pe pene, era silky smooth, nu, cu spray-ul ăla de Luciu de la Moro, care o colere a dat pe pene. Foarte frumos cocoșul, lângă el un alt cocoș așa colorat și cumva mi-a fost, ca să vezi cum funcționează lucrurile, mi-a fost atrasă privirea așa încolo spre cocoșul ăla și ca să vezi că după aia în spatele curții, cumva așa lung pe alee, am văzut că este de fapt o casă. Era o casă negata din beton, așa sunt toate casele în Filipine, oricum că vine ploaia, sezonul ploios, oricum le strică tencuiala, deci nu are rost să o facă pe din afară, rămâne la beton. Am dormit acolo, oamenii aveau o fabrică sau mai multe fabrici, nu fabrici, Doamne iartă-mă, crescătorii de pui, ca să le spun așa, și cu abator și toate cele am mâncat foarte bine, pui, evident. Aveau și o afacere adiacentă, ceea ce ne-a dus pe noi, de fapt, în curte, acest business cu cocoși de lupte. Am aflat mai multe și despre treaba asta la masă, am dormit bine, într-o cameră faină, camera fiului lor care era plecat la facultate în Manila, că toată lumea e ca și cum pleci la facultate la București sau știu eu, la Cluj, de prin împrejurimi. Am dormit de la 10-11, nu mai știu că era târziu oricum când am ajuns la cazare, până am filmat, până am mâncat, până am interviuri, noapte bună, până la 2 noaptea, 2 noaptea, whatever. Deci nu vreau să zic, pe la 2:30, 3 s-o apucat cu coșii aia să cânte, dar nu 1, 2, 30 și încă 30 în curtea vecinului și încă 30 în altă curtea vecinului și o altă curte în spate. În cor, toți cocoșii din sat, de la 2:30 noaptea, really? Adică nu la genul cu, de ce învățăm pe copii, cocoșul dă deșteptarea la 6 dimineața, la 5, la cât răsa, du-te mă, serios, la ce, la lună, la ce, s-a făcut lup, care-i caza cu cocoșul. Deci ăia au țipat toată noaptea, noi nu am putut să dormim și când se opreau 10, începeau alții. Era un fel de, cred că erau pe voci, știi, sau chestii de genul ăsta. Am dormit ca naiba. Ne-am trezit și nu s-a arătat decât plecarea noastră de acolo foarte puțin. Noi chiar ne-am înțeles foarte bine cu ei. Știu că Carmen era la duș și am rămas jos pe un fel de prispă, bancă, ceva în fața casei cu doamna și am povestit, m-a întrebat dacă sunt căsătorită, dacă nu știu ce, am zis că tocmai m-am căsătorit în vara anului respectiv, anul trecut, cum ar veni, și că am avut nunta și am zis să se uite pe YouTube, i-am arătat seria Art Castle Wedding, i-am zis să se uite acolo că e subtitrat și poate să vadă ce s-a întâmplat și așa. No, foarte drăguț. Am stat la povești vreo oră și ceva cu ea, m-a întrebat dacă vrem să avem copii, am zis da, cu siguranță curând. Am avut așa o discuție foarte faină cu ea despre tot, despre orice îți poți închipui. Și ne-a plăcut foarte mult de ei și dimineața înainte să plecăm le-am dat niște cadouri din partea noastră. Carmen știu că i-a dat niște cercei pe care i avea de la Uterche sau nu mai știu cum se pronunță brandul ăsta, mă rog, în fine. Niște cercei foarte faini, foarte, foarte faini și eu nu mai știu ce am dat. Oare am dat ceva tot așa? Cred că un lănțișor mi se pare că am dat. Da. Asta cred. Mă rog, asta a fost un moment care, de exemplu, nu a apărut pe cameră, după care am plecat mai departe. Și dacă știți emisiunea, cu siguranță vă amintiți noaptea respectivă că lumea ne întreba, da, unde ați dormit? Că nu s-o dat, unde ați dormit? Apoi, nu, acum nu s-o dat, asta este, da. Aici am dormit și în primul rând n-am dormit. A fost horror cu cocoșii ăștia. De unde atâtea mesaje și notificări? Bun, trebuie să intru iarăși pe stories, că am ieșit din greșeală și să revin pe întrebări. Asta a fost unul din momentele care nu s-a difuzat. Un alt moment care nu s-a difuzat a fost astea ultimele 2 probe cu noi. Asta din ce mi-amintesc acum, că nu știu să vă zic, că au fost multe momente care nu s-au dat. Știu de ce nu s-au dat, că, nu, așa a fost emisiunea. Trebuia să se difuzeze de la toate echipele sau, mă rog, poate unele serii erau mai interesante decât consideram noi că a fost seara noastră sau dimineața noastră sau știu eu ce. Întrebările. Trebuie să mă duc la baie.
Hai să pauză de mers la toaletă, cineva de aici, de pe YouTube. Is it awkward if I do this? Să facem o pauză, o să dau muzica puțin mai tare. Mergeți și umpleți-vă ceștile cu cafea, ceai, vin. Să mergeți la baie. Deci știți ce m-a trezit pe mine la un moment dat? La ce m-am gândit eu în Asta Express, de fapt, înainte să plec de acasă. Am zis, hai de capul meu, cum ar fi să-mi pun, că am o perucă astăzi în video, hai să-mi pun peruca asta cu mine, care arată super cool, cu lucrurile army, cu nu știu ce, ne îmbrăcăm pe acolo și, când nu vrei să-ți faci părul, gen, în fiecare zi, poți pui peruca. Bă, nu mai lipsea. Aia mai lipsea în Asta Express, peruca, că apoi oricum era așa de cald, că știți că peruca ține cald ca o căciulă. Unde Dumnezeu a rămas? Da, am ajuns. PS, de unde aveți bluzele cu ACCG? Ni le-am făcut personalizat, e singurul lucru personalizat pe care îl avem din Asta Express. Însă plănuim să lansăm o colecție capsulă împreună cu un brand românesc în curând, cu niște tricouri, hanorace și ce să zic, cred că doar tricouri și hanorace o să fie, un fel de merch, să-i spun așa, merchandise legate de câteva citate de noastre de prin Asta Express și în mod evident o să fie și aceste bluze cu ACCG. Așa, produsele de machiaj le-am mai menționat. V-ați avut vreo zi liberă sau se filma 7 din 7 zile la rând probele, excluzând imunitățile. Imunitățile au fost singurele zile de pauză. În rest, dă-i bătaie, dă-i să sune. După ce ați părăsit concursul, ați mai rămas în Taiwan, vai. Nu ați mai ținut deloc legătura cu persoane de acasă, mama, tata, soț și un emoji care e jumate albastru la cap. Da, nu am avut telefon, deci n-aveam cum să-i contactăm. Singurul lucru pe care l-am mai făcut, adică de genul, și nu e o chestie interzisă sau nu știu ce, le spuneam când ajungeam la cazare să ne caute pe Instagram, ca să ne dea follow, ca să ne vadă, ca să așa mai departe, să le arătăm. Începeam cumva o poveste, să le spunem cine suntem, că suntem vloggeri, că am început treaba asta în 2012 sau în 2015 sau când am început sau așa. Și vorbind despre chestia asta, ne era mult mai ușor să le arătăm pe Instagram ca să vadă postările și atunci vedeam ce o posta Puffy. Deci Puffy nu neapărat că avea cumva un calendar, dar nu era totul foarte strict. Aveam anumite campanii, aveam materiale lăsate pentru toate campaniile, cred că au fost vreo 11 campanii în perioada respectivă, am lăsat materiale pentru toate, plus i-am zis, ok, fă ce vrei cu feed-ul, postează ceea ce crezi tu de cuvințe, inclusiv pe stories. Și alea erau momentele în care vedeam efectiv, uite ce-o posta Puffy, uite cum arată profilul de Instagram. Da, dar nu, cu cei de acasă n-am avut cum să comunicăm. Am primit scrisorile de la ei și am văzut videourile alea în Taiwan, pe care le-ați văzut și voi, de fapt, pe TV. Așa, cine câștigă? Cine crezi că va câștiga Asia? Mi-ar plăcea să câștige Spicu Ștefania. O să vedem. Nu știu, ne uităm la episoade și o să vedem ce se întâmplă. De ce vrea lumea așa de tare să afle cine a câștigat? Sau asta că te întreabă părerea, care e părerea ta despre cine crezi că o să câștige? Da, dar cine a câștigat? Și dacă am ști cine a câștigat, să zicem așa, care e mai farmecul? De ce? Nu știu. Adică aveți puțină răbdare și gândiți-vă și la partea asta, știi? La modul, chiar e fun să vezi ce se întâmplă, ce probe sunt, cum sunt oamenii eliminați, prin ce emoții trec. E un carusel de emoții emisiunea asta. Bluzele ACCG se pot achiziționa de undeva, o să vă anunțăm curând de unde se pot achiziționa. Cum ați reușit să vă izolați după ce ați venit din Asia, până la data din contract?
Nu ne-am izolat prea mult pentru că noi ne-am întors pe 13 decembrie, momentul în care s-au încheiat și filmările. Noi ne-am întors cu toată echipa de filmare în țară. Nu am mai avut de ce să nu... Adică noi am început să postăm... Am putut să postăm normal pe Instagram. N-am avut treabă, dar în cazul în care ieșeam, de exemplu, în primele etape și ajungeam acasă, trebuia să facem cumva, să nu postăm lucruri din București. Mă rog, cred că ați mai văzut și voi concurenți din alte sezoane, cum au ajuns acasă și au postat, în sfârșit au ajuns acasă. Nu știu ce au avut de suferit după contract, dar, ca idee, zic numai. Bun. Ce ați simțit atunci când ați ieșit? Ați avut vreo ură pentru ceilalți concurenți? Vai de capul meu, nu. Deci departe de noi orice chestie de genul ăsta. Am simțit, am avut așa mixed feelings. Întreaga parte de eliminare a fost un foarte mare blur pentru mine, cel puțin. În momentul în care am aflat că Ada a fost pe locul 2, mi-am dat seama că, adică nu, noi știam oricum că suntem cumva pe ultimul loc, dar mă gândeam, poate mai este o șansă, poate suntem noi pe locul 2 totuși. Și atunci am zis, clar, nu, e clar, am ajuns ultimele și mergem la eliminare și în momentul respectiv n-avea cum să fie ancora altceva decât roșie, pentru că fuseseră deja multe ancore verzi. Și pe urmă ăsta e mersul concursului. Eu personal am simțit așa o mulțumire deplină față de tot ceea ce am făcut noi acolo în Asia Express. Am simțit că am dat tot ceea ce am putut. Am încercat să transmit o stare bună și Ginei și vouă, sper, și concurenților, colegilor noștri. N-am simțit absolut nimic. Deci n-ai cum să simți așa ceva ură pentru ceilalți concurenți. Că ce, că au rămas din concurs, că s-au dovedit a fi mai tari decât tine într-o zi random. Nu, n-are nicio relevanță. Ba chiar i-am felicitat, le-am urat noroc, am zis, băi, multă baftă, de-abia așteptăm să vedem ce se întâmplă pe televizor. Asta e treaba. V-a fost vreodată frică? Frica e o chestie foarte abstractă, aș zice, inventată de om și de capul omului. După cum am zis, au fost multe momente în care, nu neapărat ca o frică de asta de nu știu ce se întâmplă, dar ne-a fost frică de tot, de toată experiența, de toată nesiguranța care a existat acolo și așa mai departe. Dar tocmai asta înseamnă să fii curajos. Nu că nu ți-e frică, ți-e frică, dar te arunci cu capul în față și vezi cum o iei ca atare, știi? Despre asta vorbesc. Asta înseamnă să fii curajos și eu cred că asta am făcut și am dovedit noi de-a lungul emisiunii. Cât de greu a fost să vă obișnuiți cu haosul zilnic? Ne-am obișnuit în aproximativ 2 săptămâni, aș spune, dar ne-a luat ceva timp. Am fost efectiv exhausted. Exhausted. Am fost efectiv terminate în primele etape, pentru că e un ritm foarte nebun cu care trebuie să te obișnuiești. Asta din Asia Express, sinceră să fiu. La cursa pentru ultima șansă ați recuperat și la sfârșit a părut că veți ajunge primele. Ce s-a întâmplat? Nu am recuperat în niciun moment. Dacă ați avut ochi să vedeți, ați văzut foarte bine faptul că noi am plecat de la curățatul de scoici noaptea. Era efectiv noapte afară. Într-adevăr era noapte și pentru celelalte echipe în momentul în care s-a filmat proba de la Piața de Noapte. Dar ca idee, noi am avut, totul a început de la întârzierea de, cred că o jumătate de oră, când ne-au dat jos din mașină oamenii care ne duceau către proba cu tăiței, cu nudelșii, și de acolo s-au tot dus, din una în alta. Montajul este făcut de așa manieră încât telespectatorii și, până la urmă, și noi, noi știm ce s-a întâmplat, dar oamenii să nu-și dea seama că va ajunge echipa asta sau cealaltă prima, pentru că altfel nu are niciun haz. Și datorită acestui fapt a fost montat în așa fel încât să se înțeleagă că suntem probabil pe locul 2 sau pe locul 1 sau whatever. Lucru care, n-a fost cazul la momentul respectiv. Ați avut momentul în care ați avut acces la internet în intervalul ăsta de o lună și ceva? Nu am avut acces la internet pentru că n-am avut telefon și nu aveam internet. Puteam să avem internet la oameni acasă, dar mă credeți că nici măcar m-am gândit vreodată să îi zic cuiva, dăm telefonul să nu știu să mă uit pe Netflix. Uite, ne-am uitat într-o seară, am ajuns la o casă cu Netflix, e banat cuvântul Netflix din emisiune, și acolo aveau net, ca urmare aveau Netflix, ca urmare ne-am uitat la Suicide Squad și ne-am simțit ca în vacanță, a fost genial. Dar internet, așa, nu aveam pe ce, că n-aveam pe ce să internet. Și oricum nu ne interesa, n-am cerut vreodată un telefon și zicem, dă să văd eu, să scriu cuiva un mesaj. Nu, ne-am fost de treabă, exact așa. Am vrut să trăim experiența exact așa cum a fost. În afară de cameraman,
aveați cu voi o echipă, în paranteză medicală, pe oriunde mergeați, exista un doctor, Diana, pe care o salutăm prin intermediul acestui video și mulțumim pentru calciu și magneziu în primele etape în care ne-am simțit ca naiba și am crezut că nu mai putem, dar am putut. Iată că am ajuns până în etapa a 8-a. Da, Diana era acolo pentru urgențe medicale, ne-a pansat când ne-am târât pe coate, ne-a pansat când ne-au mușcat viermii de picioare, ne-a dat, la care nu aveam spray pentru țânțari și așa mai departe, dar noi personal nu am apelat la ea decât în primele etape când i-am cerut calciu și magneziu. De asta am avut nevoie. Aveam și eu cu mine calciu și magneziu, l-am dat, am fost rău de tot, am crezut că am nevoie de intravenos, dar în urma diagnosticului pe care l-a făcut la fața locului a zis că nu mi-ar pune totuși intravenos și am rămas cu calciul meu. A fost și o situație foarte agitată și din cauza asta cred că am fost așa... Am avut pur și simplu o cădere. Asta se poate numi o cădere, un moment de low, fizic, clar, fizic. A fost oboseală fizică. Ce v-au dat așa de puțin la TV? PS, ați fost preferatele mele și încă sunteți. Mulțumim foarte tare. Și noi am observat chestia asta încă de la primele episoade. Însă am zis, bă, stăm, că nu știm, suntem multe echipe, probabil că nu apărem noi chiar așa de mult acum, dar urmează să apărem mai încolo. Eu tind să cred că nu am fost date atât de mult, pentru că, în primul rând, mi s-a și închis telefonul. Asta o să fie ultima întrebare la care răspundem și încheiem apoteotic acest video, pentru că nu facem atâta scandal, sincer, pentru că nu ne-am certat, nu e un lucru rău neapărat, dar n-am avut, probabil, reacțiile potrivite pentru ceea ce publicul se așteaptă. Nu știu, publicul care vrea genul ăsta de reacții și de situații. Se așteptau să fim două blonde proaste care ies din prima etapă. Probabil că se așteptau să fim, și asta era valabilă la toată lumea, și la telespectatori mă refer. Probabil că lumea se aștepta să nu ne descurcăm, să fim figurante, să nu vrem să ne cazăm acolo, să nu facem asta, să nu facem cealaltă și așa mai departe. Și cumva, mă rog, poate că au fost și multe echipe care au avut content mai interesant din multe puncte de vedere, adică sunt fer convinsă că ceea ce ni se pare nou amuzant, nu li se pare altora amuzant. Adică dacă tu vii și îmi spui mie, îmi place foarte mult de voi, mi-ar plăcut să vă văd mai mult la TV. Da, pentru că îți place de noi, dar alții cărora le place de alte echipe și ar fi dorit să-i vadă pe ei mai mult. Și o situație cumva de la egal la egal. De multe ori am zis, bă, nu ne-au dat așa de mult, da? Nu, dacă probabil că nu au fost situații pe care să le dea. Pentru că am făcut ce era de făcut, nu ne-am prea țăpat pe jos, nu au fost, nu mai pot, nu mai vreau, nu ne-am plâns. Nu, ăsta e adevărul. Ce să zic mai mult de atâta. Și unde se adaugă, bineînțeles, faptul că totuși nu putem avea o emisiune de 7 ore, deși ar fi superb. M-aș uita și eu în continuu să văd ce s-a întâmplat. Mi-ar plăcea foarte tare să am acces la aceste fișiere, la aceste filmări. Vă dați seama, 16 ore de filmări pe zi cu noi, ori o lună jumate. Asta a însemnat enorm de multe ore de filmare. Nici nu vreau să mă închipui. Și să fac un vlog cu tot ce s-a întâmplat acolo și cu ceea ce mi se pare nou amuzant, like, cu cele mai tari faze sau cu glume sau cu momentele în care am cântat pe mașină sau așa mai departe. Da, cam astea au fost întrebările voastre referitoare la Asia Express de pe Instagram. O să văd, în momentul în care mi se deschide telefonul, era clar că abia trecusem de jumate cu întrebările. Foarte multe dintre ele, după cum v-am spus, se repetă. Însă o să văd dacă este cazul să facem o parte a doua a acestui video în care să răspundem altor întrebări, cum a fost, de exemplu, cea cu operatorii, cum am reușit să ignorăm camera, dar totuși să fim acolo, adică pe partea asta de reality show. Mi s-a părut, de exemplu, nu că foarte pertinentă, foarte interesantă și pe care nu foarte multă lume o pune. Adică cea mai des întâlnită întrebare a fost care a fost cea mai grea situație sau care a fost cea mai faină situație, pe unde ați dormit, dacă ați mâncat și așa mai departe. Dacă mai sunt genul ăsta de întrebări care sunt super interesante și consider că merită să le punem într-un al treilea episod de Q&A în care vorbim despre Asia Express,
o să facem treaba asta, dar la un moment dat va trebui să încheiem această serie de Q&A despre Asia Express. Tot pe subiectul ăsta vom vorbi în episodul de fashion cât de curând despre ținutele pe care le-am purtat acolo. Știu că sunt foarte multe întrebări de la de unde sunt echipamentele de sport, de unde sunt Adidas și de unde sunt bocanci, de unde aia, de unde sunt ochelari de soare și toate accesoriile pe care le-am avut cu noi. O să vorbim și despre asta într-un episod separat de fashion și cel mai probabil o să fie pe limba engleză. Și legat de Asia Express am vorbit despre make-up. Nu știu dacă mai aveți voi alte subiecte legate de Asia Express care credeți că ar putea fi tratate în orice altă rubrică, în afară de cea de Talks, în care ne aflăm chiar acum, sau rubrica de fashion, sau rubrica de beauty, unde am vorbit despre machiaj. Eu consider că am acoperit destul de bine subiectul. Dați-mi de știre și ne vedem în continuare aici pe YouTube cu alte videouri, alt tip de content și așa mai departe. Sper să ne vedem din ce în ce mai des și poate să facem aceste Q&A-uri și pe alte subiecte. Pentru că mi se par foarte interesante, mi se pare că e genul de discuție pe care am putea, adică o poți considera ca o discuție one-on-one, în care, uite, stăm la o cafea sau la un pahar de vin și povestim și poate că mă cunoașteți altfel, poate că mă înțelegeți altfel. Și, mă rog, aveți voi cel puțin ocazia de a vedea răspunsul meu la anumite întrebări pe care le aveți. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi în acest episod de YouTube. Nu uitați să dați subscribe, va apărea aici undeva pe ecran. Vă voi lăsa aici două dintre videourile care mi se par mie cele mai relevante vis-a-vis de acest subiect pe care îl discutăm acum, și anume primul nostru Q&A despre Asia Express și trusa de make-up din Asia Express. Sper să vă placă și ne vedem curând pe YouTube și pe Instagram. Don't forget to follow me on Instagram. Vă pup!